Dacă parcurgi un drum acoperit de mâzgă sau dacă plouă sau dacă ninge, dacă este vremea în general, momentul în care te oprești să faci o pauză, fă un efort și șterge stopurile. Faptul că mergi cu faza scurtă aprinsă și în timpul zilei te face mult mai vizibil, mai ales din partea din spate a mașinii. Bagajele le ții doar în portbagaj. Pentru că dacă le ții înăuntru, s-ar putea să devină niște proiectile în caz de accident și să te rănească. Salutare și bine v-am găsit! Sunt Bogdan de la ProLine.ro, un magazin online unde poți cumpăra discuși plăcuțe de fână băcă fabricate chiar în Anglia. Astăzi vreau să vă dau câteva sfaturi pentru momentul în care vă hotărâți să plecați la un drum mai lung. Știu că nu este perioada de vacanță, dar este bine să știi cât mai multe lucruri pentru momentul în care te pregătești de un drum mai lung. Primul pas pe care trebuie să-l faci, în opinia mea, este să verifici presiunea anvelopelor. Asta dacă mașina ta nu arată în bord exact presiunea pentru fiecare roată în parte, nu rămâne decât să o verifici tu dacă ai un redresor sau să te duci la o vulcanizare. Presiunea corectă în anvelope o găsești scrisă pe interiorul ușii de la șofer, pe stâlpul central. De asemenea, trebuie să iei în calcul dacă mașina va fi mai încărcată, poate trebuie pe puntea spate să ai o presiune mai mare decât o ai în mod normal. Dacă tot ești la roți, uită-te un pic și la plăcuțele de frână. De asemenea, dacă mașina ta nu arată în bord, câți kilometri mai poți parcurge cu plăcuțele de frână pe care le ai montate pe mașină, este indicat să dai roata jos, să te uiți mai mult la plăcuța de pe interior, pentru că aceea se tocește mai repede decât cea de la exterior. N-ar trebui ca să știi că plăcuțele te vor ține câteva mii de kilometri dacă parcurgi un drum mai lung. Nu uita să verifici și presiunea roții de rezervă, asta în cazul în care mașina ta este dotată cu o roată de rezervă, pentru că nu știi când ai nevoie de ea. Un alt aspect la care poate puțin se gândesc este dacă te duci într-o zonă montană, îi interesează care este vremea acolo. S-ar putea ca în ora să fie cald și frumos cum este aici, 15 grade, și nu știu, poate pe rânca este zăpadă și sunt minus 5 grade și atunci va trebui să schimbi anvelopele. Nu poți să pleci cu anvelope de vară dacă le aveai puse pe mașină. O să strici un pic anvelopele de iarnă pe drumul până acolo, dar acolo sigur nu vei face față cu anvelope de vară dacă te duci, repet, într-o zonă montană unde drumul este acoperit cu zăpadă și temperaturile sunt mult sub 0 grade. La compartimentul motor verifici lichidele. Lichidul de parbriz, lichidul de răcire, eventual și lichidul de frână. Să aibă nivele corespunzătoare și, bineînțeles, lichidul de parbriz să fie plin. N-ați strica să verifici și nivelul de ulei. Chestia asta se face foarte simplu. Scoți joja, iei cârpa din dotare, ștergi bine. Te asiguri ca mașina să fie pe un plan drept, să nu fie în rampă sau în pantă. Ai introdus la loc. Și acum te poți asigura cât ulei ai și cam cum arată. Recomand să mergi la drum lung chiar dacă este lumina afară cu faza scurtă aprinsă, indiferent dacă mașina ta este dotată cu lumini de zi sau nu. Lumina de zi te ajută să fii mai vizibil, dar totuși faza scurtă aprinsă, chiar și pe timpul zilei, ajută mult mai mult. Nu văd ce te costă să învârți de maneta aia sau să dai de buton, depinde cum este mașina ta echipată, pentru a deveni mai vizibil pentru ceilalți participanți la trafic, chiar și în timpul zilei. Faptul că mergi cu faza scurtă aprinsă și în timpul zilei te face mult mai vizibil, mai ales din partea din spate a mașinii. Nu știu cât se poate observa pe cameră, dar faptul că aprinzi luminile pe spate creează o diferență semnificativă din punctul meu de vedere, chiar și în timpul zilei, mai ales în momentul în care soarele bate din diferite unghiuri și poate nu ești la fel de vizibil ca în mod normal. Bagajele le ții doar în portbagaj. Pentru că dacă le ții înăuntru, s-ar putea să devină niște proiectile în caz de accident să te rănească. Tot dacă suntem la portbagaj și nu strică să ai un lichid de parbriz în plus, poate și niște lichid de răcire. Și dacă știi că mașina ta consumă ulei, ia și un litru de ulei. Dacă parcurgi mai multe mii de kilometri, s-ar putea să ai nevoie. Cam atât despre zona portbagajului.
Dacă parcurgi un drum acoperit de mâzgă sau dacă plouă sau dacă ninge, dacă este vremea rea, în general, în momentul în care te oprești să faci o pauză, fă un efort și șterge stopurile. E foarte important ca cei din spatele tău să te poată observa mai bine, ca să nu mai zic că trebuie să-ți culegi și numărul, că s-ar putea să riști o amendă. La fel ar trebui să cureți și farurile, chiar dacă mașina ta are spălător de faruri. Cârpa șterge cel mai bine. Este indicat să cureți bine toate suprafețele evitate înainte de a pleca la drum, oglinzile retrovizoare, geamurile laterale, evident parbrizul, geamul din stânga și oglinda retrovizoare din stânga. Și de asemenea să le cureți de fiecare dată când faci o pauză, dacă rulezi pe o vreme rea. Toate astea te ajută să ai o vizibilitate mai bună, ceea ce nu strică niciodată. Ce mai poți face la un drum mai lung este să îți planifici traseul și eventual acolo unde te oprești. Dacă este un traseu mai lung, trebuie să îți faci o rezervare la un motel sau hotel pentru a dormi peste noapte. Nu este indicat să conduci mai mult de 8-9 ore pe zi. Acum știu că veți spune că, domnule, eu pot să conduc și 15 ore. Nu este indicat. De asemenea, este indicat să te oprești la 2-3 ore ca să-ți mai dezmorțești oasele și, bineînțeles, ca să bei apă sau să mănânci ceva. Pentru că nu este indicat să mănânci, să bei apă în timp ce conduci. De fiecare dată când tu ai altă activitate la volan, atenția ta este distrasă. Da? Mănânci ceva și te atenți să nu dai pe tine, ții o mână ocupată, ceea ce nu e bine pentru că ar trebui să fie pe volan. De asemenea, dacă bei, poate, nu știu, când bei, ridici ochii, te uiți în sus, nu te mai uiți pe, în față, nu este bine. Plus că ești practic la un job, conduci, trebuie să fii atent ce faci și ce fac ceilalți din jurul tău. Ce mai poți face ca să treacă timpul mai repede pe un traseu mai lung este să-ți faci un playlist de muzică care ție îți place și eventual place și celorlalți ocupanți din mașină. Încearcă acum să nu faci un playlist de rock foarte agresiv, pentru că te va face să conduci și mai repede poate și sigur te va obosi, dar nici să pui muzică simfonică să adormă toată lumea mașină, inclusiv tu. Prin urmare, totdeauna calea de mijloc este cea mai bună, dar este important să ai un playlist pentru că, mai ales dacă ești din țară, posturile de radio respective nu știu câtă muzică dau și dacă mașina ta nu are internet sau faci streaming de pe un anumit device, nu știu. Eu găsesc tot timpul muzica a fi un lucru care te relaxează și face ca timpul să treacă mai ușor. Dacă trebuie să parcurgi un traseu prin mai multe țări până la destinația ta, încearcă să vezi care e legislația în fiecare țară. Nu știu, dacă trebuie să plătești o vinietă, dacă sunt taxe de drum, dacă sunt taxe de pod, să ai cash la tine, că e cel mai sigur. Și de asemenea, vezi care sunt condițiile cu vorbitul la telefon, cu mai știu eu ce alte aspecte care ar putea să-ți cauzeze niște amenzi usturătoare, ceea ce nu-ți dorești niciodată în vacanță, dar mai ales în vacanță. Dacă drumul este foarte lung și în mașină ai pe cineva care are carnet de conducere și în care ai încredere, puteți să faceți schimb odată la câteva ore, eventual tu poate reușești să ațipești în timpul ăsta și celălalt conduce, astfel veți parcurge distanțe mult mai mari, mult mai repede, deși nu prea recomand. Mai ales dacă persoana respectivă nu a mai condus mașina ta, va fi un stres suplimentar pentru ea și pentru tine, pentru că, na, cu toți ne iubim mașinile și nu știu cât de indicat este, dar este și asta o variantă. Nu trebuie să vă fie teamă de un drum lung parcurs cu mașina. Multă lume se sperie de acest aspect pentru că se gândește că nu știi ce se poate întâmpla pe drum cu mașina ta. Din punctul meu de vedere, un drum lung solicită mai puțin o mașină decât un mers în oraș, în aglomerație, bară la bară. Ai un parcurs constant, cu o viteză constantă, mașina merge practic fără să facă un efort prea mare. Acum depinde pe autostrăzi, dacă vei aborda niște viteze mult peste limita legală, atunci mașina ta poate va suferi un pic. Consider că un drum lung cu mașina este mult mai plăcut și mult mai relaxant decât poate cu alte mijloace de transport. Te poți opri pe parcurs să vezi și alte nu știu, puncte turistice sau poți admira peisajul, te poți opri să faci niște poze.
Plus că odată ajungi la destinație, ai în continuare aceeași mobilitate pe care o ai și acasă, te poți plimba oriunde cu mașina ta. Chiar dacă destinația ta este la 1000-1500 de kilometri sau 2000 de kilometri de casă, eu zic că poți să o parcurgi cu autovehiculul și va fi o experiență diferită. Dacă acest lucru constituie un stres pentru tine, ia avionul sau alt mijloc de transport și atunci stai liniștit. Mie, sincer, îmi place mai mult să merg cu mașina. Sper să vă fie de folos toate aceste sfaturi, să le puneți în practică. În momentul în care poate vom avea libertate mai mare de deplasare prin țările din jurul nostru și să dați un share către prieten, poate un subscribe ca să vedeți și următoarele clipuri pe care urmează să le postez, să apăsați și pe acel clopoțel ca să fiți anunțați. Dacă nu v-a plăcut, și un dislike sau un comentariu răutăcios nu strică niciodată, avem cu toții de învățat. Până data viitoare, drumuri bune!